Vă salut, prieteni, și bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint o tăiere la un prun lăsat din coasă. Acum, vedeți dumneavoastră, cei care locuiți pe la țară sau cei care locuim la țară, mai bine spus, suntem mult mai familiarizați cu această noțiune de pomișor lăsat din coasă. Care ar fi explicația? Vedeți, în spatele noi avem niște dealuri unde automat vara de 2-3 ori sau o dată, după caz, se cosește. Ce se întâmplă? În momentul când cosim, găsim niște lăstari pe care noi îi lăsăm. Din ei apar, ce vedeți în spatele meu, anumiți pomi care sunt dezvoltați destul de bine și în același timp să știți că sunt foarte rezistenți la boli și dăunători. Știți prea bine, primăvara mai ales când avem arici în buzunar și nu vrem noi să mai cumpărăm prunii aceia după marginea drumului sau eu știu din locurile care sunt special amenajate pentru vânzarea pomișorilor, luăm o cazma în spate, mergem așa pe deal și unde găsim câte un pomișor care arată cât de cât bine, îl scoatem și îl plantăm la noi în curte. Ideea este în felul următor. Eu astăzi nu o să-l scot, să-l aduc în curtea mea pentru că am destui pomișori plantați. Eu astăzi vreau decât să-l curăț și să vă arăt și dumneavoastră cum se face. În general, prunii v-am mai arătat în câteva clipuri cum se curăță, dar aici vorbim cu totul și cu totul de altceva, pentru că eu trebuie să-i formez o coroană în așa fel încât să poată să se dezvolte bine în această zonă care, după cum puteți observa, este înconjurată de alți pomi. Deci este o zonă puțin mai umbrită, ceea ce va face ca el să crească foarte mult. De altfel, cum a și crescut. Priviți, el este crescut destul de mult. Ce se întâmplă? În momentul când pomișorul, cum puteți observa, este crescut aici în umbră și undeva ca într-o groapă, el va căuta tot timpul lumina. Căutând lumina, automat partea superioară se va dezvolta mult mai mult. Cred că și dumneavoastră aveți, mă gândesc, prin gospodărie vreun pomișor care este plantat undeva în umbră, eu știu, îl umbrește al pom sau în spatele unei construcții. Și la fel crește foarte mult. El crește, dar nu rodește. Subliniez, nu rodește. De ce nu rodește? Pentru că el totdeauna o să încerce să-și hrănească lăstarii, ramurile care cresc tot timpul, în loc să fructifice pe anumite zone și să-și hrănească fructele. Mulți cred că aveți pomi de acest gen și să știți că aici este unul dintre motivele pentru care pomii nu rodesc. Efectiv, fac câteva flori, dar nu rodesc. Bun. Haideți să curățăm pomișorul. Vedeți, aici el a crescut într-o tufă. În partea inferioară, undeva la bază, sunt mai mulți lăstari pe care eu să-i elimin, pentru că automat îl va încurca pe acest pomișor să se dezvolte. Acesta are și câțiva țepi. Deci am eliminat părțile de la bază. Voi încerca să îi fac coroana cât mai de jos posibil. De ce? Știți că în general, în timpurile trecute, majoritatea oamenilor formau corona undeva de la o înălțime puțin mai mare. Adică, eu știu, noi acum încercăm undeva la 60-80 cm, ei în timpurile trecute o formau puțin mai sus. Chiar și coroana era formată undeva mai sus. Din ce motiv? Pentru că atunci se muncea fiecare centimetru de pământ și în jurul pomișorului se mai cultiva ceva. Fie că vorbim de cereale, fie că vorbim de o lucernă sau iarbă sau, mă rog, cartofi. Deci sub coroana pomilor totdeauna se găseau și alte culturi. Dar în cazul nostru, noi acum suntem atât foarte bogați, ne merge foarte bine, suntem foarte ok și nu ne mai interesează altă cultură. Noi cumpărăm. În sfârșit. Deci încercăm să curățăm toate aceste zone de la bază, deci de la pământ, până undeva la 60-70 cm, în cazul nostru undeva la 60, curățăm absolut toți acești mici spini care, subliniez, sunt uscați. Subliniez, sunt uscați. Că cineva va spune, băi, păi tu tai spinii, păi va face fructe acei. Știm, dar nu aici. Bun. Am ajuns în această zonă. Avem 3 mici șarpante care au un unghi bun de creștere, sunt ok, văd că nu sunt uscate, le putem lăsa. Aici avem o mică uscătură pentru a forma
primul nivel, primul etaj, care este undeva la 60 cm. Apoi, observați că pe părțile laterale și nu numai, în jurul acestui ax, avem numai spini. Spini care aceștia or să dezvolte cumva în timp ramuri de rod. Deci acești spini nu îi tăiem, nu renunțăm la ei. Urcând puțin mai mult, o să ajungem la al doilea etaj. Al doilea etaj care este format la fel din 1, 2, 3, 4 creșteri. Creșteri care pot spune că sunt dezvoltate exact cât ar fi trebuit la vârsta lor. Aici avem niște zone care se rupte, scurtăm într-un mic cep pentru a mai genera câteva creșteri în această zonă și urmărim creșterile laterale. Creșterile laterale care la prun sunt destul de puternice, dar noi trebuie să facem în așa fel încât să nu lăsăm să crească foarte, foarte mult în partea de jos și nici partea de sus. Trebuie să găsim cumva să-i facem un echilibru în coroană. Acum, vedeți aici în această zonă, pe prelungirea acestei șarpante de la primul nivel, de la primul etaj, avem câteva ramuri care au crescut din punctul meu de vedere greșit. O să scurtăm această ramură într-un mic cep scurt. Aici la fel, pentru că vedeți dumneavoastră, aceasta vine spre interior. O să o scurtez la rândul ei tot într-un cep. Cepi care sunt specifici în tăierile sâmburoaselor pentru a proteja cumva ramurile principale de anumite atacuri al anumitor boli. Și nu numai. Pregătim aceste zone și cu mici lăstari care vor rodi în viitor. Aici la fel facem o mică tăiere într-un cep, aici lăsăm creștere. Mergând mai mult, observăm aceste mici creșteri pe care sunt prezenți numai muguri vegetativi. Atenție! Toți acești spini pe care dumneavoastră îi vedeți în creștere nu trebuie să-i tăiați, pentru că ei ne arată că aici se vor forma noile ramuri care vor rodi. Facem o scurtare cu ieșire laterală, cu un transfer de creștere pe acest spin pentru a limita creșterea laterală a șarpantei, a subșarpantei, și aici unde avem o lovitură, efectiv că s-a rupt cumva, scurtăm într-un cep lung, cu o tăiere sigură și fără a lăsa anumite răni. Mergem la etajul următor. Aici avem 1, 2, 3, 4 creșteri. O să scurtăm într-un cep scurt. O să scurtăm printr-un transfer de creștere spre lateral, tot într-un mic cep. Aici la fel. Toate părțile care cresc vertical pe partea superioară, de exemplu pe această șarpantă, dacă cresc vertical anumite ramuri anuale de tip lacum, cum este acesta, trebuie scoși la inel. Această lucrare, eu știu, creează multe discuții pe toate grupurile pe care le-am urmărit și care le urmăresc, pentru că spun majoritatea, dom'le, tai la inel, zice, la sâmburoase, este o problemă foarte gravă, că se va îmbolnăvi. Da, este adevărat, există riscul unei îmbolnăviri, dar ca să evităm aceste eliminări de lacum, creșteri anuale, putem face acest lucru vara, în tăierile în verde. Și atunci ajutăm și pomul să intre mai ușor pe rod și în același timp eliminăm și lăstarii care consumă efectiv resursele pomului degeaba. Deci acești lacum care cresc vertical nu au ce căuta în pomii dumneavoastră. Și aici această ramură anuală garnisită cu ramuri vegetativi o să scurtăm într-un cep lung, dar suntem convinși că din aceste zone or să înceapă să crească alți lăstari. Această zonă de unde am eliminat la inel acest mic lacom nu o să mai crească nimic, garantat. Și am ajuns în partea terminală, adică sus. Vedeți, eu am o înălțime de 1,80 și ceva, cam atât trebuie lăsat și acest pomișor. Avem la fel 1, 2, 3, 4 mici șarpante pe care eu trebuie să le tai cumva să nu umbrească prin creșterea lor partea inferioară. Umbrind partea inferioară, automat nu-i mai va da voie anumitor ramuri să se dezvolte. În cazul pomilor care au fructificat, fructele nu se mai dezvoltă și sunt de proastă calitate. Și exact cum am spus,
Aici vom scurta într-un cep lung, vedeți, cep lung la o lungime de foarfecă. Acesta este un lacom crescut și la fel o ramură anuală. Pe acesta o să o scurtez într-un mic cep scurt, aceea o să o las. Aici o să renunț la acest mic lacom și la acesta și o să lăsăm acest transfer de creștere spre exterior. La fel, observați, zonă garnisită cu acei spini care în viitor vor fi ramurile de rod. Aici scurtăm într-un cep scurt și lăsăm spre exterior o ramură de sub schelet și am ajuns în partea superioară. În general, majoritatea scurtează cumva prelungirea axului principal și lasă decât aceste mici creșteri. Este total corect din punctul meu de vedere să facem acest lucru. De aceea eu o să procedez în felul următor. O să scurtez și atunci pomișorul nostru are 1, 2, 3, 4 etaje. Ceea ce poate să exemplifice o coroană cu ax, o piramidă etajată. 1, 2, 3, 4. Oameni buni, cred că ați observat cât de ușor am curățat acest pom. Câteva idei, nu este foarte greu, doar puțină atenție. Pomișor lăsat din coasă. Numai bine vă doresc!